Bună ziua și bun găsit la știri, iată care sunt principalele evenimente ale săptămânii. Zăpada și viscolul și-a pus stăpânire pe toată țara și județul Arad a fost sub incidența unui cod galben de VMRA. Cum arată situația, vedeți imediat la știri. Luni dimineață, Emil Boc și-a depus demisia din funcția de prim-ministru al României. Vedem imediat cine îl va înlocui pe o perioadă de 45 de zile. După ce săptămâna trecută ne uitam cu spaimă la imaginile din sudul țării care era efectiv îngropat în nămeți, coșmarul alb a venit și la noi. De vineri, zăpada a căzut aproape în continuu tot weekendul și după cum era de așteptat, echipajele de la dezăpezire au intervenit cu întârziere. S-a circulat extrem de greu, în special pe străzile secundare, iar trotuarele erau aproape impracticabile. Vă invit să vedeți cum și-a pus iarna din 2012 amprenta pe orașul Arad. Vineri dimineața a intrat în vigoare o atenționare meteorologică de cod galben care viza toată țara, inclusiv județul Arad. De atunci a început infernul, toată ziua a nins puternic și a viscolit. Atât cetățenii cât și echipajele de la dezăpezire au fost surprinși de fenomenele meteorologice. Până ca aceștia să intervină, un strat consistent de zăpadă a acoperit drumurile din oraș și liniile de tramvai. Intervenția de combatere a poleiului și dezăpezire se realizează cu utilaje cu plug, cu împrăștietoare de material antiderapant, respectiv nisip, și utilajele care împrăștie clorura de calciu. Proprietarii de imobile, fie că sunt persoane fizice, agenți economici, au obligația de a-și dezăpezi trotuarele pe frontul stradal pentru a permite circulația pietonală. Echipajele de la dezăpezire au intervenit și pe autostrada A1 Arad-Timișoara. Cu toate acestea, în momentul de față pe carosabil s-a depus un nou strat de zăpadă. Este drept că alunecă oarecum, însă trebuie să păstrăm limitele de viteză. 60 de km pe centura ocolitoare a municipiului Arad în regim de autostradă și 80-90 de km pe autostrada Arad-Timișoara. Nu au fost semnalate evenimente rutiere pe A1, însă echipajele de la dezăpezire trebuiau să treacă mai des, deoarece vântul viscolea zăpada din câmp și o aducea din nou pe carosabil. În momentul de față, cu greu se mai poate face delimitarea între cele două benzi ale autostrăzii și banda de urgență. Cu toate acestea, în vestul țării nu este la fel de grav ca în sud, acolo unde autostrada București-Pitești și București-Constanța au fost și închise din cauza frigului. Pe calea ferată, problemele au început abia de sâmbătă. Vineri s-a circulat în condiții normale. După cum ne declară chiar șeful trenului și pasagerii care au venit cu trenul de la Brașov, acesta nu a avut întârziere, iar condițiile de drum au fost extraordinar de bune. Drumul este zăpadă? Bun. Nu, deci la Deva abia începea să ningă încoace, puțin viscol, în rest drumul e perfect, zici că e toamnă. La Brașov zăpadă, după aia toamnă și iară iarnă. Pentru că zăpada a continuat să cadă, au fost anulate peste 40 de trenuri la nivel național. 5 dintre acestea treceau prin stația Arad și mergeau către Timișoara, Curtici, Ratna sau Nădab. În ultima perioadă, numărul solicitărilor la serviciu de ambulanță Arad a crescut simțitor. Tot mai multe persoane sunt afectate din cauza frigului, iar altele alunecă pe stratul de gheață format pe trotuare și ajung la spital cu întoarse sau fracturi. Odată cu sosirea frigului, din păcate au apărut probleme și vis-a-vis de cazurile de hipotermie. Astfel, noi din data de 27 ianuarie monitorizăm situația persoanelor, în special a celor fără adăpost, și răspundem pe de o parte solicitărilor jandarmeriei, poliției pentru a-i transporta la adăposturile de noapte, sau, dacă este nevoie, sunt transportați la unitatea de primire urgență a Spitalului Clinic Județean Arad. În data de 31 ianuarie s-a înregistrat un deces corelat cu situația de hipotermie. Văzând cât de gravă este situația creată de zăpadă, prefectul de Arad, Călin Bibart, a cerut suplimentarea echipajului medical și al autospecialelor din cadrul serviciului de ambulanță. Am luat această decizie pentru a ne asigura că persoanele afectate de vremea de afară au unde să apeleze pentru a cere ajutor 24 de ore din 24. Am cerut tuturor primarilor ca în permanență să existe o persoană la fiecare primărie, în cazul în care intervin situații deosebite.
a declarat prefectul de Arad, Călim Bibarț. Ne străduim să suplimentăm numărul de echipaje și să răspundem pe cât posibil, cât mai prompt tuturor solicitărilor. Tot prefectul Aradului a solicitat permanență în toate primăriile din județ pentru ca oamenii să poată apela la autorități în orice moment în cazul unor evenimente neplăcute. Ambulanțele ajung destul de greu la solicitările pe care le au atât în municipiu cât și în județ din cauza stratului mare de zăpadă. Am solicitat conducerii Serviciului Județean de Ambulanță să suplimenteze numărul ambulanțelor de pe teren pentru a scurta timpul de sosire la cazuri, a declarat Bibarț. În noaptea de joi spre vineri la Arad s-au înregistrat minus 13 grade Celsius, temperatură care a făcut ca Mureșul să înghețe. Astfel, în momentul de față, în unele zone se mai poate zări apa, însă în celelalte zone, peste stratul de gheață format, s-a depus și un nou strat de zăpadă. Nu doar Mureșul a înghețat, ci și legumele comercianților din piețele arădene. Prea puțini au îndrăznit să iasă la vândut pe o asemenea vreme, iar cei care au venit au înghețat de frig. Cum merg vânzările acum cu frigul și zăpada? Da, e foarte slab, domnul, acum, chiar. Nu-i lume. Ați reușit să strângeți astăzi? Da, nu am mult. 3-400. Protejați marfa ca să nu înghețe, să nu se ude. Ia, că cu haine, așa. Dumneavoastră vă este frig? De unde ați venit? De ce oră sunteți aici? Nu, da, de dimineață, de la 6:30. Vin de la Chișinău, Criș. Nu. Și mai puteți? Nu, mai de să mă leacă. Prognoza meteo arată că nu vom scăpa de ninsori și geri nici în zilele următoare, chiar dacă acestea nu vor avea intensitatea de până acum. Cu informații suplimentare ni se alătură corespondentul Express TV, Alex Obrad. Bună ziua, Alex! Bună ziua, avem pentru început o veste bună. Duminică la ora 18 am ieșit de sub incidența codului galben de zăpadă și viscol. Cu toate acestea, ANM a emis o nouă avertizare de cod portocaliu pentru sudul și sud-estul țării, cod galben pentru Banat, nordul și centrul Moldovei, însă scapă de avertizare județele Arad, Bihor, Sălaj, Satu Mare și Cluj. În weekendul care tocmai a trecut, trupe ale Ministerului Apărării Naționale au intervenit pentru dezăpezirea a 2 poduri în orașul arădean Lipova. În municipiul Arad, 2 tineri teribiliști au intrat cu mașina în râul Mureș. Ambii tineri au fost scoși cu bine din mașină, iar automobilul a fost și el deblocat din apele Mureșului. Începând de vineri după amiaza a fost interzis traficul greu în municipiul Arad, tirurile fiind redirecționate către centura Aradului, autostrada Arad-Timișoara și centura ocolitoare în regim de autostradă. Mai multe detalii despre toate aceste subiecte puteți găsi pe site-ul nostru www.expresstv.ro. Deocamdată atât, la revedere! Alex, mulțumesc! Noi continuăm știrile. În dimineața zilei de 6 februarie, Emil Boc a depus mandatul întregului cabinet. Acesta a declarat că, în opinia lui, guvernul și-a făcut bine treaba, iar decizia de a se retrage a luat-o pentru detenționarea situației politice și sociale din țară. Boc se află la conducerea guvernului din decembrie 2008. Urmăriți acum o parte din declarația fostului premier. Am luat decizia de a depune mandatul guvernului. Am luat această decizie pentru a detensiona situația politică și socială din țară, dar și pentru a nu pierde ceea ce românii au câștigat cu atâtea suferințe, și anume stabilitatea economică a țării. Distinși membrii ai Parlamentului României, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, mă prezint astăzi cu bună credință în fața domniilor voastre, în calitate de premier desemnat, alături de o echipă ministerială nouă, pentru a vă propune un mod de guvernare pragmatic, transparent, onest și modern. În acest sfârșit de săptămână, la Expo Internațională a avut loc un târg de nunți. Astfel, viitorii miri și-au putut delecta privirea cu aranjamente extraordinare, rochii de mirese și costume de miri. Sâmbătă și duminică au avut loc și diferite momente artistice, tot în cadrul târgului. Expozanții prezenți în perioada 3-5 februarie la Târgul de Nunți organizat la Arad au prezentat o gamă largă de rochii de mirese, costume de miri, bijuterii, aranjamente florale, decorațiuni și prăjituri. Astfel, viitorii miri și-au putut crea cu siguranță o idee despre cum ar vrea să fie cel mai magic moment al vieții lor.
Suntem o agenție full service, suntem din 96 pe piață, practic în organizări de evenimente suntem cei mai vechi și avem practic de toate, de la îmbrăcat, decor, scaune, mese, flori, foto, video, sonorizări, tot ce ține de organizarea unei nunți, până la cele mai exclusiviste nunți, de la lansări de porumbei, fluturi, scaune chiavari care sunt foarte în vogă anul acesta, de toate. Spune un preț minim la care să se gândească mirii atunci când vine vorba de un eveniment complet. În evenimente nu există minim și maxim, totul ține de imaginație. Depinde ce vrei. Vrei o nuntă în 2 în parc, normal că ai un cost minim. Dacă vrei cu mai multe persoane, începe să crească. Am venit cu servicii de sculptură în fructe. Am venit cu ceva nou pe piața arădeană, un nou concept de sculptură în fructe care se adresează viitorilor miri. De obicei știu că se cumpără fructe la un eveniment. Noi avem menirea să le punem în valoare, mai precis le sculptăm și le aranjăm artistic pe bufet, pregătim frigărui din fructe pentru a fi glazurate în ciocolată belgiană. Prețul diferă foarte mult de la un bufet la altul, în funcție de modele de piesele sculptate și de mărimea bufetului și de anotimp. Aproximativ un preț minim? Păi începând de la 200 de euro manopera, aproximativ. Târgul a fost organizat în pavilionul B al Expo Arad Internațional, iar sâmbătă și duminică au avut loc niște momente artistice. Eveniment special într-un club arădean, peste 18 studente s-au întrecut pentru a-și evidenția frumusețea și talentul. A fost organizat Miss Model, unde fetele au prezentat rochii de seară, iar încălțămintea le-a fost asigurată de un cunoscut designer. Cele 18 concurente au fost supuse la 2 probe destul de îndrăznețe, una în costum de baie, unde fetele trebuia să defileze pe un bar imens. După care studentele au trecut la cea de-a doua probă, în cadrul căreia fetele au prezentat rochii de seară. Te rog, de ce ales să participi la acest concurs? De curiozitate, în primul rând. Crezi că o să câștigi? Întrebare retorică. Da. În primul rând nu am ales, m-au sfătuit prietenii și, nu știu, n-am mai participat niciodată la un concurs de Miss, dar sper că va fi ok. Am un pic de emoții, dar sunt foarte sigură pe mine și am încredere în mine. Te rog, de ce ales să participi la acest concurs? Mi-au recomandat niște fete și îmi pare foarte bine să particip la anumite concursuri de Miss. Mie îmi place concurența. Încălțămintea fetelor a fost asigurată de către cunoscutul designer Mircea Florea. Fac o prezentare de modă cu pantofi și cămăși. Ce fel de papuci? Comozi. Am înțeles că sunt din mai multe colecții. Da, sunt din toate colecțiile care le-am avut până acum, câte o pereche din fiecare colecție. Am onoarea de a prezenta pantofii designerului Mircea Florea. Sunt foarte comozi, la modă și le-aș comanda tuturor fetelor. Sunt de părere că sunt niște papuci foarte reușiți, chiar îmi plac, sunt comozi și chiar foarte interesanți. Spune dacă ți-ai achiziționa o astfel de pereche de papuci. Sigur că da, oricând. Le recomand tuturor fetelor sau femeilor? Da, normal. Chiar sunt reușiți, îmi plac. Evenimentul a fost organizat cu ajutorul unui club arădean care a oferit și premii fetelor. Club Renesans organizează în această seară Miss University, primele 2 probe, Miss Popularitate și Miss Model. În această seară sunt doar premiile speciale. Vor avea din partea colaboratorilor noștri minute la solar, manicure, coafuri, niște lenjerie, niște pantofi. După mai multe probe și emoții, jurul a decis câștigătoarele. Miss Model, în această seară se acordă celei care are numele cu următoarele inițiale BC și anume Curtea Georgiana, concurenta cu numărul 2. În data de 27 ianuarie a avut loc etapa finală a concursului Teen Fest Junior. Spre deosebire de anul trecut, anul acesta concursul a avut un nou format, însă același câștigător. Să vedem împreună cum s-au descurcat copiii la probele propuse. În etapa finală a concursului au ajuns liceul pedagogic școle din Șagu și Sofronia, precum și școlile generale Iosif Moldovan și Avram Iancu. Prima probă finală a fost cea a majoretelor.
Apoi, într-un centru comercial din oraș au avut loc restul probelor. 4 elevi ai fiecarei școli au participat la cultură generală, iar după aceea au început probele surpriză. De ce rol ai tu în acest concurs? Ce faci tu aici? Dansez, am venit pentru Team Fest, reprezint școala pedagogic și sunt Elvis Presley. Cât timp te-ai antrenat tu pentru a învăța dansul și cu cine? Aproape 2 luni, cu coregrafii mei Maura și Dorian. Am participat la probele sportive. A câta participare este la acest concurs? A 4-a. Și rezultatele? Foarte bune tot timpul, locul 1. După aceste probe oarecum de noroc, elevii s-au pregătit și pentru dans. Să vedem ce spune unul din coregrafii care i-a antrenat. Este de greu să lucrezi cu copii? Greu, n-aș putea să spun că este greu, dar nici ușor. O fac din plăcere în primul rând, ne place ceea ce facem, suntem profesioniști împreună cu soția mea, cu Maura, lucrăm cu ei. Aș vrea să spun că mai întâi plăcere, dacă nu poți să faci din plăcere, n-ai cum să faci nimic. Cât de receptivi sunt și în cât timp reușești să înveți un dans? Referitor la receptivitate, aș spune așa, nu este o regulă, depinde și de dansul, depinde și de experiența pe care unii au mai dansat, alții dansează pentru prima dată, dar să fac așa o medie, cam un interval de o lună, bineînțeles și nivelul este pentru ceea ce pot să facă ei, nu putem merge la un nivel mai înalt decât în funcție de ce pregătire au ei. Cam o lună, aș spune așa, o medie. Școala câștigătoare a fost din nou liceul pedagogic, care a reușit să-și mențină titlul de anul trecut. Premiile oferite de Asociația Educație, organizatoarea concursului, constau în echipament sportiv pentru școli, diferite obiecte promoționale pentru elevi și poate o excursie, spun organizatorii. Doamnelor și domnilor, la Express TV urmează acum știrile despre vreme aduse de colega mea Claudia Jurcă. Bună ziua, Claudia! Bună ziua, Simina, bună ziua tuturor! După cum ați văzut și în jurnal, ne-am aflat sub incidența unui cod galben de zăpadă și viscol. Acesta a fost retras duminică la ora 20, însă ANM a emis o nouă avertizare de cod portocaliu pentru sudul și sud-estul țării și cod galben pentru Banat, nordul și centrul Moldovei. Avertizarea este valabilă până miercuri dimineața. Județele Arad, Bihor, Satu Mare, Sălaș și Cluj au scăpat de atenționare meteorologică. După cum arată prognoza, pe următoarele zile, joi vom avea din nou parte de zăpadă, iar temperaturile vor fi și ele destul de scăzute. Ne mai așteaptă nopți cu minus 16 grade, însă cea mai ridicată temperatură va fi de minus 2 grade ziua. Și în județ, situația este asemănătoare. Atât temperaturile diurne, cât și cele nocturne vor fi negative. În țară a apărut un fenomen meteo neobișnuit pentru noi, numit freezing rain sau ploaia înghețată. Aceasta apare la minus 10 grade Celsius, când stropii de apă ajung la noi sub formă de gheață, un real pericol în special pe drumuri. Deocamdată atât despre vreme, la revedere! Claudia, mulțumesc! Pe site-ul nostru www.expresstv.ro avem de acum o rubrică nouă. Se numește Muzică, iar aici veți putea găsi săptămânal materiale realizate de colegul meu DJ Vice, care este acum în legătură cu noi. Bună ziua, Vice! Bună, Simina! Vă aștept pe toți pe site-ul nostru www.expresstv.ro la secțiunea Muzică pentru a vedea ultimele noutăți în materie de muzică electronică. Vă aștept! Vai să mulțumesc, doamnelor și domnilor, acestea au fost principalele evenimente ale săptămânii. Eu sunt Simina Stana, vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!